trebuie să recunoaște că toate mai avem momente, fetelor, în care nu mai chef să gătești, ai fost la muncă toată ziua și așa, și oricum de multe ori nici nu știu ce să comand. Și am găsit două variante pentru voi, care e pe pizza foarte, foarte bună sau mâncare tradițională, chestii de astea, depinde ce aveți voi chef și vă arăt imediat două variante. Avem odată oalatradițională.ro. Uitați, aveți și codul ăsta la prima comandă, prima 30, aveți 30% reducere, tot felul de mâncăruri și se comandă super, super ușor. Plăcinte, strudel, chifle de casă, chifteluțe, ciorbe, orice vreți voi. Și pizza asta care e wow, uitați ce blat șmecher are, din asta napoletan așa. Aveți toate detaliile aici și, de exemplu, puteți să luați 10 pizza dacă aveți party, 300 de lei. Aveți 2 pizza, 2 sosuri, 72 de lei. 4 pizza la 145 de lei. Eu deja le-am încercat, sunt foarte proaspete și bune și vin super rapid, așa că vă recomand din suflet și vouă, ca să mai scăpați și voi dintr-o situație din asta în care nu aveți chef să gătiți, sunteți ocupați, aveți un party, aveți ceva. Vă pup!